3 decembrie 1942. Stalingrad, Uniunea Sovietică. Vântul rece al stepelor rusești urla prin ruinele orașului, purtând cu el mirosul de fum ars și metal încins. Zăpada cădea în fulgi mari, grei, acoperind cadavrele împrăștiate pe străzile sfâșiate de explozii. În umbra unei fabrici dărâmate, sergentul major Ivan Petrovici se ghemuia în spatele unui zid crăpat, pușca Moșin Nagant strânsă în mâini tremurânde. Respirația lui ieșea în nori albi, amestecându-se cu aburul de la ceainicul improvizat pe care îl ținea sub haina de blană. Radioul portabil, un model PP-43, capturat de la nemți, chițăia slab, emițând voci distorsionate în germană. Achtung, feindliche Kräfte nähern sich von Osten, urla un ofițer din divizia a 6-a Panzer, dar semnalul se pierdea în vânt. Ivan ridică privirea spre cerul plumburiu, siluete negre de avioane Junkers Ju-87. Stuca zumzăiau deasupra, aruncând umbre amenințătoare peste ruine. O explozie răsună la câteva sute de metri, zguduind pământul și aruncând praf în aer. Bărbații din plutonul său, 12 soldați obosiți ai Armatei Roșii, din regimentul 13 Gvardeiski, se strânseseră în jurul lui, fețele murdare de funingine și sânge uscat. Locotenentul Nicolae Kuznetsov, cu o rană proaspătă la umăr, șoptea ordine: "Rămâneți jos, nu trageți până nu vă dau eu semnalul. Nemții sunt aproape, dar noi îi avem încolțiți. Tu, ascuns în tranșeia improvizată, simți cum inima îți bate ca un ciocan în piept. Aerul e încărcat de tensiune, ca înainte de o furtună. Mirosul de cordită persistentă îți umple nările, amestecat cu cel de sudoare și frică umedă. Un camarad, un tânăr recrut pe nume Dmitri, înghite în sec, degetele albe pe trăgaciul mitralierei de P-28. "Sarge, crezi că vor veni pe aici?" șoptește el, vocea tremurândă. Ivan îl privește fix. Ochii săi albaștri, obosiți de lunile de luptă, arzând cu o determinare feroce. "Vor veni, băiete, dar azi ei sunt cei care fug." Totul începuse cu săptămâni în urmă, când armata a 6-a germană, sub comanda generalului Friedrich Paulus, intrase în Stalingrad cu aroganța victoriei de la începutul operațiunii Barbarossa. Tancurile Panzerparke și Sturmgeschütze treci răsuciseră pământul în noroi sângeros, iar infanteria Wehrmachtului, în uniforme gri-verzi, cânta marșuri triumfale, dar rușii nu cedaseră. Contraatacurile Armatei Roșii, conduse de generalul Vasili Ciuicov, transformaseră orașul într-un infern de ruine. Fabrici, blocuri și poduri deveniseră fortărețe, unde fiecare metru se plătea cu sânge. Acum, în decembrie, iarna siberiană mușca din oasele invadatorilor. Livrările de combustibil întârziau, tancurile înghețau, iar soldații nemți, flămânzi și îmbrăcați sumar, visau la căldura caselor din Berlin. În centrul de comandă al lui Paulus, ascuns într-o pivniță sub ruinele unei școli, hărțile erau acoperite de săgeți roșii care înconjurau pozițiile germane. Oberst Arthur Schmidt, adjunctul lui Paulus, studia harta cu o lanternă atârnată de tavan. Mai în general, sovieticii au închis cercul la sud de Kalah. Diviziile noastre sunt izolate. Nu mai avem ieșire spre vest. Paulus, un bărbat slab, cu ochelari rotunzi și față palidă, își freca tâmplele. Fusese promovat feldmareșal cu o zi în urmă de Hitler, un gest ironic care semăna mai degrabă cu o condamnare. Führerul spune că nu ne retragem, trebuie să ținem linia, trimiteți un mesaj la Luftwaffe. Au promis să arunce 500 de tone de provizii zilnic. Dar promisiunile erau goale. Aerodromul din Pitomnik, ultimul bastion aerian al germanilor, era sub tir constant de artilerie sovietică. Avioanele Heinkel He-111 și Messerschmitt Bf-109 zburau jos, evitând vânătoarele Yakovlev Yak-1, dar pierderile erau uriașe. Pe sol, soldații din divizia 295 infanterie se târau prin zăpadă, căutând hrană în gropi de gloanțe.
un grup de prizonieri sovietici, eliberați accidental dintr-un lagăr improvizat, furau conserve de pe cadavre. Verdamt Russen, blestema un sergent german, trăgând în gol cu MP-40-ul său. Înapoi, la linia frontului, Ivan semnală plutonului să avanseze. Se strecurară prin ruinele fabricii Krasny Oktyabr, pașii lor înăbușiți de zăpada proaspătă. Un țipăt de stuc abrăzdă cerul, urmat de un vuiet asurzitor. Bomba căzu la doar 100 de metri, aruncând schije care șuierau ca vipere. Dmitri căzu în genunchi, dar Ivan îl ridică brusc. Sus, nu te opri! Ei erau vânători acum, urmărind un pluton german rătăcit, format din 12 bărbați obosiți, conduși de un locotenent pe nume Hans Weber. Weber, cu o rană la picior, șchiopăta, sprijinit de un camarad. Schnell, trebuie să ajungem la Volga. Ordona el, dar vocii îi lipsea convingerea. Radioul lor trosnea cu vești proaste, Die Rote Armee umzingelt uns, keinend kommen. Tu simți adrenalina curgând prin vene ca un foc lichid. Fiecare umbră ar putea ascunde un inamic, fiecare crăpătură în zid un loc de ambuscadă. Ivan ridică pumnul, oprind plutonul. La 20 de metri, germanii apăreau în ceață, siluetele lor fantomatice în zăpadă. Unul dintre ei, un tânăr cu cască zgâriată, se opri să bea din bidoanele de apă înghețată. Ivan șopti, acum. Mitraliera de P-28 tușea prima, gloanțele 7, 62 mm sfâșiind aerul. 2 germani căzură imediat, strigând în agonie. Weber se întoarse, trăgând cu pistolul Luger, dar era prea târziu. Plutonul sovietic năvăli, baionetele strălucind în lumina slabă. Lupta fu scurtă și brutală. Sângele coloră zăpada în roșu, amestecându-se cu noroiul. Dmitri înțepă un german în piept, retrăgându-se gâfâind. Ivan confruntă Weber față în față, pușca ridicată. Renstoi! Strigă el în germană stricată, dar Weber, cu ochii săi albaștri injectați de sânge, ridică mâna în defensivă. Wir capitulieren nicht, für das Vaterland. Un glonț de la distanță îl doborâ, trântindu-l în zăpadă. Când praful se așeză, doar 3 germani mai respirau, mâinile ridicate în aer. Ivan se apropie de unul dintre ei, un băiat care nu putea avea mai mult de 18 ani. Cum vă numiți?" întrebă el, vocea aspră, dar nu lipsită de milă. Tânărul, tremurând, șopti, Karl Müller din Hamburg. Ivan dădu din cap, legându-i mâinile cu o curea. Azi tu ești norocos, dar războiul ăsta nu iartă pe nimeni. Plutonul adună prizonierii, confiscând hărți și documente care dezvăluiau pozițiile inamice. Printre hârtii, un ordin semnat de Paulus: țineți podul Mamaev-Kurgan cu orice preț. Ajutorul vine. Dar ajutor nu venea. În timp ce Ivan și oamenii săi se retrăgeau spre pozițiile sovietice, un vânt mai puternic răbufni, aducând ecoul unor explozii îndepărtate. Stalingradul înghițea armate întregi și cercul se strângea. Ce va face Paulus acum când zidurile se închid? Dacă vrei să auzi continuarea acestei povești intense, abonează-te la canal. Zăpada continua să cadă nesfârșit, ca o pătură albă care sufoca totul în tăcere. Ivan Petrovici și plutonul său se strecurau prin labirintul de ruine al fabricii Krasny Oktyabr, prizonierii germani, legați și împinși în față cu țeava puștilor. Karl Müller, băiatul din Hamburg, șchiopăta lângă Dmitri, care îl privea cu un amestec de furie și milă. Aerul era încărcat de mirosul acru al sângelui proaspăt, amestecat cu fumul care se ridica din gropile de explozii recente. Radioul PP-43, acum în mâinile lui Nicolae Kuznecov, trosnea din nou, voci germane disperate răsunând prin zăpadă, pitomnic unterbeschuss, keine Landungen mehr möglich. Tu simți greutatea momentului apăsând pe umeri, ca un sac de nisip ud. Fiecare pas prin zăpada adâncă părea să te înghită, iar umbrele clădirilor dărâmate ascundeau pericole nevăzute. Ivan se opri brusc lângă un zid prăbușit, ascultând. De departe, vuietul motoarelor diesel ale unor tancuri T-34 răsuna slab, venind dinspre est. Sovieticii avansează, șopti el, zâmbind sumbru.
Paulus e prins în capcană. Documentele astea o dovedesc. El scoase harta capturată din buzunarul lui Weber, studiind-o sub lumina slabă a unei lanterne. Linii roșii înconjurau Kessel, cazanul, pozițiile armatei a 6-a, izolate de restul frontului de operațiunea Uranus a lui Iucov. În subsolul școlii dărâmate, centrul de comandă al lui Paulus vibra de tensiune. Pereții umezi picurau apă, iar aerul era greu de fum de țigări și sudoare. Generalul Friedrich Paulus stătea aplecat peste masa cu hărți, ochelarii lui rotunzi aburiți de respirația rece. Alături, Oberst Arthur Schmidt gesticula furios, arătând spre săgețile roșii, care se închideau ca o menghină. Herr general, sovieticii au capturat Kalach pe 23 noiembrie. Cele două fronturi, cel de sud-vest al lui Eremenko și cel nord-estic al lui Rokossovski, s-au unit. Avem 250, 1000 de oameni închiși aici, fără combustibil, fără muniție. Luftwaffe promite 300 de tone pe zi, dar ieri au aruncat doar 80. Paulus ridică privirea, fața lui palidă, trasă de oboseală. Fusese feldmareșal de o zi, o onoare goală de la Hitler, care refuza orice retragere. Führerul e clar, Stalingradul e poarta spre Caucaz. Dacă cedăm, pierdem petrolul de la Ploiești și tot sudul. Trimiteți un semnal la Göring, cereți mai multe Heinkeluri și ordonați diviziei a 16-a Panzer să contraatace la sud. Schmidt ezită, vocea lui coborând la un șoptit. Divizia a 16-a e la 50 de kilometri, blocată de zăpadă. Tancurile lor Mark III îngheață noaptea. Soldații noștri mor de foame. Un soldat primește 200 de grame de pâine pe zi. Desertările cresc. În afara buncărului, pe străzile înghețate ale Kesselului, haosul domnea. Un convoi de camioane Opel Blitz, încărcate cu răniți, se târa spre aerodromul Pitomnik, sub tirul constant al artileriei sovietice de calibru 152 mm de la havițere ML-20. Explozii răbufneau, aruncând schije care sfâșiau caroseriile. Un locotenent din regimentul 44 Infanterie, pe nume Fritz Bauer, alerga lângă camion, strigând, "Schnell, aviația vine!" Dar un obuz căzu chiar în față, răsturnând vehiculul. Țipete de durere umplură aerul, amestecate cu vuietul vântului. Bauer se aruncă în zăpadă, mâinile înghețate pe MP40, dar inima îi bătea nebunește. "Gott, hilf uns!" murmură el, gândindu-se la soția din München, care aștepta vești de luni de zile. Înapoi la plutonul lui Ivan, ei ajunseră la o linie sovietică fortificată, un tranșeu săpat în ruinele unei mori de cereale. Generalul Vasili Ciuikov, comandantul armatei 62, tocmai sosise pentru o inspecție, figura lui scundă și dură ieșind în evidență sub casca SS-39. "Petrovici, ce aduci?" întrebă el, vocea răgușită de țigările nesfârșite. Ivan în mână harta și documentele, prizonierii îngenunchiați în spate. Pozițiile lor exacte, tovarăș general. Mamaev Kurgan e slab apărat. Pot sări mâine. Ciuikov citi rapid, ochii săi mici sclipind. "Bun, Zhukov vrea să strângem cercul. Noaptea asta, artierea noastră va bombardă Pitomnik, fără evadări aeriene." El se întoarse spre prizonieri, fixându-l pe Karl. "Tu, băiete, spune-ne despre Paulus. Ce planuri au?" Karl, tremurând sub privirea acuzatoare, înghiți în sec. El așteaptă ajutor de la Manstein, armata de eliberare Holid, dar iarna, totul e blocat. Dmitri, lângă el, strânse pumnul, amintindu-și de satul său ars de nemți în 41. "Minciuni, ei ne-au bombardat casele, acum plângem noi pentru ei." Ivan îl opri cu o privire, dar tensiunea creștea. Nicolai, cu rana bandajată grosolan, șopti, "Lăsați-l! Informațiile astea ne salvează vieți." Noaptea căzu rapid, cerul negru presărat de fulgi și flareuri verzi lansate de germani pentru semnalizare. Plutonul se ghemui în tranșeu, împărțind o conservă de carne de cal rece. Tu simți frigul pătrunzând prin mantaua de lână, degetele amorțite pe Mosin Nagant.
zgomote îndepărtate, urlete de stucauri care încă încercau raiduri, se amestecau cu chiotele infanteriștilor sovietici din tranșeele vecine. Un mesager alergă prin zăpadă aducând ordine de la Ciuicov. Pregătiți-vă pentru asalt la răsărit. Ținta, fabrica Tractorul, unde nemții au un nod de rezistență. La ora 2 noaptea, bombardamentul începu. Artileria sovietică, sute de tunuri Zies, 3 de 76 mm, răsună ca un tunet prelungit, shell-surile fluierând peste Volga. Pitomnic explodă în flăcări, pistele de aterizare crăpate, avioane Junkers Ju-52 arse ca torțe. În bunkerul lui Paulus, lumina lanternelor tremura la fiecare impact. Schmidt alergă înăuntru. Fața albă ca varul. Aerodromul e pierdut. Ultimul nostru Junkers a fost doborât de un Jak-9. Nu mai avem legătură cu exteriorul. Paulus se ridică strângând pumnul. Atunci luptăm. Trimiteți un ultim mesaj la Hitler. Ne ținem. Victoria e aproape. Dar în sinea lui știa adevărul. Cercul se strângea și decizia lui să nu se retragă devenea o condamnare. Pe front, Ivan privea flăcările de la distanță, fumul ridicându-se ca un stâlp funerar. Mâine, băieți, intrăm în iadul lor, spuse el, vocea fermă. Dmitri dădu din cap, dar ochii lui erau plini de îndoială. Karl, legat de un stâlp, asculta în tăcere, știind că soarta armatei a 6-a atârna de un fir. Ce va alege Paulus în zori, rezistență oarbă sau o evadare imposibilă? Vântul urla răspunsul, aducând ecoul unor strigăte germane disperate din depărtare. Zori reci răsări peste ruinele Stalingradului, colorând zăpada în gri murdar, presărată cu pete negre de fum și sânge înghețat. Vântul de pe Volga bătea aspru, purtând ecoul tunetelor îndepărtate ale artileriei sovietice, care încă răsuna slab din noaptea trecută. Ivan Petrovici se ridică primul în tranșeul improvizat, spălându-și fața cu un pumn de zăpadă topită, ochii săi albaștri scrutând linia orizontului. Plutonul lui, acum 11 oameni, după pierderile din ambuscadă, se agita în frig, verificând armele. Puștile Mosin Nagant curate de ger, mitralierele DP-28 alimentate cu benzi proaspete de muniție, 7, 62 mm. Prizonierii germani, inclusiv tânărul Karl Müller, erau păziți de 2 soldați, fețele lor palide și tumefiate de vânătăi. Dmitri, cu respirația grea, își strângea centironul murmurând, azi îi zdrobim sarge, pentru frații noștri îngropați sub ruine. Tu simți gerul mușcând prin cizmele uzate, degetele amorțite pe patul puștii, dar adrenalina alunga somnul. Mirosul de pulbere arsă și carne prăjită de la focurile stinse plutea în aer, amestecat cu cel de metal rugină de la tancurile distruse din depărtare. Locotenentul Nicolae Kuznetsov, cu umărul bandajat sub uniforma de iarnă, se apropie de Ivan, ținând un ordin mototolit. Ciuicov spune că asaltul începe la 8. Ținta e fabrica Tractorul. Nemții au acolo un batalion din divizia 14 Panzer, cu Sturmgeschütze treci ascunse în hangare. Iukov vrea capul lor înainte de Crăciun. Ivan dădu din cap aruncând o privire spre prizonieri. Și ăștia le dăm drumul la Volga? Nicolae râse amar. Nu îi ținem, informațiile lor ne ghidează. Karl, băiete, spune-ne câte tancuri au la Tractorul. Karl, ghemuit în zăpadă, ridică privirea, ochii injectați de frică și oboseală. 10, poate 12. Comandantul e majorul Otto Hartmann. Ei așteaptă ordinul de retragere, dar Paulus nu dă. Dmitri îl lovi cu piciorul în coaste, dar Ivan îl opri. Liniște! Azi nu suntem monștri, suntem soldați. Plutonul se puse în mișcare, strecurându-se prin tranșee spre linia de start, pașii lor înăbușiți de un strat nou de zăpadă. Deasupra, cerul era încărcat de nori grei, dar siluete de avioane sovietice Il-2 Sturmovik zumzăiau jos, pregătind raiduri de sprijin. Un fluier răsună, semnalul, și infanteria armatei roșii năvăli înainte, strigând "Ura!", în timp ce gloanțele șuierau din ambele părți.
În inima Kesselului, sub solul școlii dărâmate, era un haos de hărți sfâșiate și ofițeri palizi. Generalul Friedrich Paulus stătea rigid la masa de comandă, o ceașcă de ceai rece în mână, ascultând raportul lui Oberst Arthur Schmidt. Pereții vibrau la fiecare explozie îndepărtată, praf căzând din tavan ca o ploaie fină. Sovieticii atacă tractorul mai în general. Divizia 14 Panzer raportează pierderi grele, 3 șturmgheșuțe distruse de artileria lor ZIS-3. Aerodromul Pitomnic e sub foc constant. Ultimul nostru Messerschmitt Bf 109 a fost doborât aseară. Paulus își ajustă ochelarii, fața lui trasă de insomnie și foame. Ultima masă fusese o felie subțire de pâine neagră cu o zi în urmă. Promovarea la feldmareșal de către Hitler părea acum o glumă crudă, un lanț care îl lega de un eșec inevitabil. El se ridică, mergând spre radioul Enigma, unde un operator tânăr, cu degetele înghețate, transmitea mesaje codate. "Ce spune Führerul?" întrebă Paulus, vocea calmă, dar crăpată. Schmidt ezită, răsfoind un teanc de foi. El ordonă rezistență totală, nu un pas înapoi. Stalingradul va fi al nostru sau al rușilor, dar nu al rușilor vii. Mansteins, armata de eliberare Holid, întârzie. Zăpada blochează șoselele de la vest. Avem 200.000 de oameni aici, dar muniția scade. Un batalion are doar 50 de grenade Stilhan granate pe zi. Paulus închise ochii, amintindu-și de ordinele inițiale din vara lui 42, invazia rapidă, victoria sigură. Acum, iarna rusească era dușmanul cel mai crud, înghețând carburatoarele tancurilor Panzerschwarte și ucigând soldații prin degerături. Trimiteți un ultim apel la Göring. Cereți 500 de tone de provizii și ordonați lui Hartmann să țină tractorul cu dinții. Dacă cedăm fabrica, Volga devine poarta lor spre noi. Pe frontul de la fabrica Tractorul, haosul era palpabil. Clădirile uriașe, odată linii de asamblare pentru tractoare, erau acum fortărețe sfâșiate de explozii, cu bare de metal răsucite ca gheare. Majorul Otto Hartmann, un veteran cu cicatrice de la Kursk, stătea într-un birou dărâmat, studiind harta cu o lanternă atârnată. Alături, un grup de infanteriști din regimentul 389, fețe murdare sub căștile Stahlhelm, încărcau MP40-uri cu gloanțe 9 mm. "Halt! Sovieticii vin din est!" strigă un santinelă de pe acoperiș, iar un rafală de mitralieră MG42 răsună, cosind primii atacatori. Gloanțele traiectoriei plate sfâșiau aerul, aruncând corpuri în zăpadă. Un șturmgheșuț Dreci, cu tunul de 75 mm, trase un obuz spre tranșeele sovietice, exploziile ridicând nori de pământ și fulgi. Dar sovieticii nu se opreau. Tancurile T-34-76, cu înclinația lor iconică de blindaj, răcneau prin zăpadă, tunurile de 76 mm lovind hangarele. Ivan și plutonul său se strecurară pe flancul stâng, folosind ruinele ca acoperire. Tu simți inima bătând în ritm cu pașii, sudoarea curgând sub șapcă în ciuda frigului, fiecare umbră putând ascunde un sniper Wehrmacht. Dmitri trase prima rafală, doborând un german care ieșea dintr-o gaură în zid. "Avanti!" șopti Ivan, aruncând o grenadă F1 care explodă în plină față a unui grup de 6 inamici. Schijele zburară, urlând ca fiarele, iar țipete germane umplură aerul. "Hilfe! Die Ivanen!" Lupta se înteți, corp la corp, în coridoarele strâmte ale fabricii. Nicolai, ignorând durerea de la umăr, înțepă cu baioneta un sergent german, sângele cald, stropindu-i uniforma. Karl, târât de un soldat sovietic, privea horrorul, șoptind rugăciuni în germană. Un șturmgheșuț a apărut brusc din ceață, tunul răsucindu-se spre ei, dar un Il-2 Sturmovik pică din cer, lansând rachete RS-82 care sfâșiară blindajul. Explozia zgudui pământul, aruncând Ivan în spate, urechile lui bâzâind. Când se ridică, văzu steagul roșu fluturând deasupra unei clădiri centrale. Poziția era a lor. Prizonierii suplimentari, 12 la număr, fură adunați, printre ei un ofițer cu documente.
planuri de contraatac eșuate și un mesaj de la Paulus: rezistați, ajutorul vine din aer. Înapoi la bunker, Schmidt alergă la Paulus cu vești proaste. Tractorul e pierdut, main general, Hartmann e mort, batalionul distrus. Sovieticii avansează spre Mamaev Kurgan. Paulus se prăbuși pe scaun, strângând pumnul până la sângerare. Atunci, nu mai avem ieșire, dar Führerul nu va permite capitularea. Ordonați rezistență până la ultimul om. Afară, un convoi de răniți se târa spre un nou aerodrom improvizat la Gumrak, dar catiușile sovietice, lansatoarele multiple BM-13, îi hărțuiau cu salve de rachete, transformând drumul în cimitir. Un tânăr soldat pe nume Erich căzu în zăpadă, piciorul rupt, plângând: mama, de ce nu ne lasă să plecăm? Ivan, gâfâind în tranșeu, examina documentele capturate. Paulus cedează teren cu teren, dar el încă speră la Manstein. Dimitri scuipă sânge, o rană superficială la braț. Să sperăm că Iucov îl zdrobește înainte să respire aer curat. Noaptea se apropia din nou, explozii iluminate cerul ca artificii sinistre. Plutonul se odihnea, împărțind țigări rusești, dar tensiunea creștea. Ce decizie fatală va lua Paulus mâine, când cercul sovietic se închide și mai strâns, înghițind orice speranță de scăpare? Vântul urla prin ruine, purtând șoapte de disperare dinspre vest. Zăpada de la apusul soarelui se transforma într-un noroi cleios sub picioarele plutonului lui Ivan, în timp ce ei se retrăgeau din ruinele fabricii Tractorul, târând prizonierii noi și armele capturate. Aerul nopții era încărcat de un miros acru de fum și carne arsă, ecourile exploziilor de la Gumrak răsunând slab prin vânt, ca niște tunete îndepărtate. Ivan Petrovici mergea în frunte, pușca Mosin Nagant atârnată pe umăr, harta capturată de la majorul Hartmann mototolită în buzunarul tunicei. Fața lui era brăzdată de murdărie și oboseală, dar ochii săi albaștri ardeau cu o satisfacție amară. Paulus pierde bucată cu bucată, murmură el către Nicolae Kuznetsov, care șchiopăta lângă el, umărul bandajat sângerând prin pânză. Documentele astea arată că au pierdut contactul cu divizia 16 Panzer. Manstein e un vis îndepărtat. Tu simți greutatea nopții apăsând, ca o mantie udă pe spate, fiecare pas prin noroiul alunecos, făcându-te să te împiedici de cadavre înghețate și resturi de blindaj. Dimitri, cu brațul rănit înfășurat în cârpă, împingea un prizonier german, un sergent cu casca crăpată, care murmura blesteme în dialect bavarez. "Beweg dich, du Hund!" strigă sergentul, dar Dimitri îl lovi cu patul puștii, silindu-l să meargă. Prizonierii, 12 la număr acum, plus Karl Müller, erau legați în lanț, fețele lor palide luminând fantomatic sub flerurile verzi lansate de la distanță. Unul dintre ei, un locotenent cu uniforma sfâșiată, șopti către Karl: "Der Feldmarschall wird uns rächen, halt aus!" Dar vocea lui tremura, lipsită de convingere. Tranșeul sovietic principal, săpat adânc în malul Volgăi, era un furnicar de activitate sub lumina slabă a lanternelor. Generalul Vasili Ciuikov stătea lângă o masă improvizată dintr-o ușă ruptă, fumând o țigară țuică, harta extinsă în fața lui. Silueta lui scundă, sub casca SH-39, părea de neclintit în haos. "Petrovici raportează," spuse el, vocea răgușită tăind aerul rece ca un cuțit. Ivan se apropie, înmânând documentele. "Fabrica e a noastră, tovarăș general. Au pierdut 12 șturmgheșuțe și un batalion întreg. Planurile lor arată că Paulus încearcă să țină Mamaev Kurgan ca ultim bastion, dar muniția lor e pe terminate, grenade Stilhan granate și cartușe 7. 90 2 mm pentru MG42, cam o zi de luptă." Ciuikov citi rapid, degetul lui gros urmărind liniile roșii sovietice care se închideau.
Bun. Zhukov a ordonat înăsprirea cercului. Mâine, armata 64 de la sud va lovi aerodromul Gumrak, fără evadări. Interogați prizonierii ăștia. Vreau să știu dacă Paulus are vreun plan nebun de breakout. În subsolul școlii dărâmate, centrul de comandă al lui Paulus, era un mormânt viu de disperare. Pereții umezi picurau apă înghețată, iar aerul era sufocant de la respirația a zeci de ofițeri înghesuiți. Feldmareșalul Friedrich Paulus stătea ghemuit pe un scaun șubred, ochelarii rotunzi aburiți, ascultând trosnetul radioului Enigma care transmitea mesaje codate fragmentate. Oberst Arthur Schmidt, adjunctul lui, alerga de la o masă la alta, hărțile acoperite de săgeți care indicau pozițiile sovietice avansând implacabil. Mein Feldmarschall, Gumrak e sub atac. Ultimul nostru Junkers Ju-52 a decolat cu răniți, dar catiușile i-au doborât în zbor. Avem doar 100 de tone de provizii aruncate azi, pâine uscată și morfină, nimic pentru tancuri. Diviziile 3 și 60 infanterie raportează dezertări. Soldați care fug spre Volga sperând la captură. Paulus ridică privirea, fața lui slabă și trasă de foame. Ultima masă fusese un bulgăre de zăpadă topită cu un strop de rom. Promovarea lui la feldmareșal de către Hitler pe 21 noiembrie era acum o povară de plumb, un ordin implicit de sinucidere colectivă. Führerul e ferm, nicio retragere. Stalingradul e cheia Caucazului. Dacă cedem, rușii iau petrolul de la Maikop și Grozny. El se ridică mergând spre operatorul radio, degetele tremurând de pe masă. Trimiteți un mesaj. Rezistență continuă. Așteptăm armata Holit a lui Manstein. Victoria e iminentă. Dar în sinea lui, Paulus știa adevărul crud. Iarna mușca din oasele armatei a 6-a, 250, nezide de oameni prinși în Kessel, fără combustibil pentru panzerparturile înghețate, fără muniție pentru infanterie. Luftwaffe sub Göring, promisese cerul, dar Heinkel He-111-urile erau doborâte de Yak-9-urile sovietice, lăsând doar epave fumegânde pe câmpurile de zăpadă. Afară, pe drumurile noroioase spre Gumrak, un convoi de camioane Opel Blitz se târa sub lună, încărcate cu răniți care gemuau de durere. Un locotenent pe nume Klaus Richter, cu o rană de schijă la picior, stătea în cabină, strângând volanul alunecos. Schnell, sovieticii sunt la 1 kilometru! Strigă șoferul, dar o salvă de rachete BM-13, supranumite organele lui Stalin, căzu din cer, explodând în jurul lor. Flăcări galbene izbucniră, arunși în schije care sfâșiară caroseria. Richter sări afară, rostogolindu-se în zăpadă, mâinile înghețate pe pistolul Luger P-08. Verdammt! De ce nu ne lasă să murim cu onoare? Urlă el, târându-se spre un șanț, dar un glonț de snipar îl lovi în spate, trântindu-l nemișcat. Prizonierii sovietici capturați mai târziu povestiră despre haos. Soldați germani care își aruncau armele, implorând milă în rusă stricată. Înapoi la tranșeul lui Ivan, interogatoriul începu sub lumina unei lămpi cu kerosen. Karl Müller, forțat să stea în picioare, înghiți în sec sub privirea lui Ciuicov. Spune-ne, băiete, ce face Paulus? Plănuiește să iasă din capcană? Karl, cu buzele crăpate de frig, șopti. El așteaptă un miracol. Hitler i-a promis că Hot vine din sud cu panzerul lui, dar iarna. Tancurile se blochează în nămeți, bărbații noștri mănâncă cai morți, beau urină pentru a supraviețui. Dmitri, furios, îl zgâlțâi. Minciuni, frații noștri au murit la Leningrad pentru așa ceva, dar Ivan interveni calm, lăsați-l. Informațiile astea confirmă hărțile. Mâine lovim Mamaev Kurgan. Paulus va alege, luptă sau sfârșitul. Noaptea avansa, vântul urlând prin ruine ca un cor de suflete pierdute. Plutonul se ghemui în jurul unui foc mic, împărțind conserve de pește afumat și vodcă diluată. Tu simți căldura slabă alungând gerul din oase, dar mintea ta rătăcea la familiile lăsate acasă, la satele arse în 41.
Nicolai povesti șoptit despre o ambuscadă din octombrie, când un T-34 al lor zdrobase un Tiger german, dar acum, cu cercul strâns, victoria părea aproape. Deodată un mesager alergă prin întuneric aducând ordine de la Iucov. Asalt general la răsărit, ținta, centrul Kesselului. Capturați-l pe Paulus viu. În buncăr, Paulus privea ceasul, ora 3 noaptea. Schmidt se apropie, vocea coborând. Feldmarșal, veștile de la Gumrak sunt rele. Aerodromul ca de mâine. Avem 90.000 de răniți, fără medicamente. Soldații cer ordin de retragere. Paulus ezită, pumnul strâns pe masă. Decizia fatală atârna în aer. Să ordone un breakout disperat spre vest, riscând masacrul, sau să țină linia, așteptând un ajutor care nu venea. Nu, spuse el în cele din urmă, vocea fermă, dar goală. Ordonați rezistență totală, für das Reich. Dar ochii lui trădau dubiul, iar afară, explozii noi răsunară, semnalând avansul sovietic. Cercul se închidea și dimineața aducea iadul final. Ce va face Ivan când va pătrunde în inima fortăreței germane, confruntându-se cu disperarea ultimă a inamicului? Zăpada cădea mai dens, ascunzând trupurile care zăceau deja, pregătind scena pentru răzbunare. Zori gri se ridicau peste Stalingradul înghețat, luminând ruinele ca o ceață murdară, presărată cu fumul persistent al incendiilor din noapte. Vântul de pe Volga biciuia fețele soldaților sovietici, purtând un miros amar de pulbere arsă și carne putrezită, amestecat cu gerul care mușca din oase ca o fiară înfometată. Ivan Petrovici stătea în tranșeul de lângă malul râului, spălându-și mâinile cu zăpadă topită, pușca Mosin Nagant sprijinită de umăr. Plutonul lui, acum 10 oameni, după ce un sniper german răpise un camarad în întuneric, se agita în frig, verificând cartușii și baionetele. Dmitri, cu brațul bandajat sub mantaua de lână, înghițea vodcă din bidonul lui, ochii injectați de oboseală și ură. Azi îl prindem pe Paulus, sarge, pentru toate satele arse, pentru toate mamele care plâng, șopti el, vocea răgușită de noaptea fără somn. Tu simți inima bătând ca un tămbur de război, adrenalina curgând prin vene, în ciuda frigului care amorțea degetele pe trăgaci. Aerul era încărcat de tensiune, ca aerul înainte de o furtună de artilerie, fiecare respirație ieșind în nori albi, care se împleteau cu fumul de la țigările rusești aprinse în grabă. Locotenentul Nicolai Kuznetsov, cu umărul pulsând de durere sub bandaj, citi ordinul de la Iucov cu voce joasă. Asalt general asupra centrului Kesselului. Armata 62 lovește Mamaev Kurgan, armata 64 ia Gumrak. Capturați feldmareșalul viu. El e cheia victoriei noastre. Ivan dădu din cap, aruncând o privire spre prizonierii germani ghemuiți în șanț, inclusiv Karl Müller, care tremura sub pătura subțire. Mâine nu mai ești prizonier, băiete. Dacă supraviețuiești, povestește-le la Berlin cum a căzut Reichul aici. La ora 7, fluierul răsună și infanteria armatei roșii năvăli înainte. Valuri de soldați în uniforme albe de camuflaj, strecurându-se prin zăpadă spre dealul Mamaev Kurgan. Tancurile T-34-85, cu tunurile de 85 mm ridicate, răcneau prin noroi, zdrobind baricadele germane improvizate din epave de camioane Opel Blitz. Deasupra, escadrile de Il-2 Sturmovik picau din cer ca vulturi, lansând rachete RS-132 care sfâșiau pozițiile Wehrmachtului. Explozii răbufneau peste tot, aruncând schije care șuierau ca vipere, iar strigătele ura ale sovieticilor se amestecau cu urletele disperate ale germanilor. Die Russen, haltet die Linie! Plutonul lui Ivan avansa pe flancul estic, folosind ruinele unei fabrici dărâmate ca acoperire. Pașii lor alunecau în noroiul cleios, inima ta bătând în ritm cu vuietul motoarelor diesel. Un MG-42 german tușea din vârful dealului, gloanțele 7, 90.000 mm cosind un grup de atacatori la stânga, dar Ivan semnală o ambuscadă. Grenade! Șopti el,
și Dmitri aruncă o F1 care explodă în cuibul de mitralieră, tăcând arma pentru totdeauna. Ei năvăliră înainte, baionetele strălucind în lumina slabă, confruntându-se cu un pluton german rătăcit din divizia 295 infanterie. Lupta fu sălbatică, corp la corp. Nicolae înțepă un sergent în gât, sângele cald stropindu-i fața, în timp ce Ivan doborâ, un tânăr cu patul puștii, trântindu-l în zăpadă. "Capituliere!" strigă el, dar germanul, cu ochii săi albaștri larg deschiși de groază, ridică un pistol Luger. Un glonț de la Dmitri îl opri. Sus, pe Mamaev Kurgan, haosul atingea apogeul. Generalul Vasili Ciuicov conducea asaltul personal. Figura lui scundă, mișcându-se rapid între tranșee, strigând ordine prin megafon. Artileria sovietică, sute de tunuri Zi-3, bombardase dealul ore întregi, crăpând stâncile și îngropând cadavre sub gropi de gloanțe. Un batalion german, condus de un colonel pe nume Heinz, ținea o linie subțire cu ce mai rămăsese de muniție, ultimele cutii de cartușe Mauser și grenade Stilhan-granate. "Für Führer und Vaterland!" urla Heinz, dar vocea lui se pierdea în vuietul atacului. Un T-34 apăru brusc, tunul său lovind poziția centrală, exploziția aruncând corpuri în aer ca frunze în vânt. În subsolul școlii dărâmate, ultimul bastion al lui Paulus, aerul era sufocant de praf și frică. Pereții tremurau la fiecare impact, lămpile cu kerosen clătinându-se și aruncând umbre dansatoare pe fețele palide ale ofițerilor. Feldmareșalul Friedrich Paulus stătea în picioare lângă masa cu hărți, ochelarii rotunzi aburiți de sudoarea rece, mâinile tremurând de pe un pistol Walter P-38. Oberst Arthur Schmidt, adjunctul lui loial, alerga de la radio la fereastră raportând disperat: "Mein Feldmarschall, sovieticii sunt pe Kurgan. Divizia 44 infanterie a căzut, Gumrak e pierdut. Ultimul nostru aerodrom e sub focul catiușilor. Niciun Junkers Ju-52 nu mai decolează. Avem 91, 00 de oameni în Kessel, dar muniția s-a terminat. Soldații mănâncă curele de piele și beau zăpadă amestecată cu sânge." Paulus închise ochii, amintindu-și de încrederea orbitoare din vara lui 42, când armata a 6-a mărșăluia spre Volga cu tancuri Panzerscharke și infanterie cântând Deutschland über alles. Acum iarna rusească îi înghițise visul, lăsând doar schelete de visători. Hitler, din buncărul berlinez, ordonase prin radio: "Nicio capitulare, moareți luptând." Dar realitatea mușca crud. 250, mii de invadatori reduși la 150, mie răniți fără morfină, nătancuri înghețate ca statui de gheață. "Schmidt, ce opțiune avem?" șopti Paulus, vocea crăpată ca hârtia veche. Schmidt ezită, fața lui trasă de insomnie. Breakout spre vest prin coridorul de la Kalach, dar Zhukov a închis orice gaură. Sau capitularea. Sovieticii promit viață prizonierilor. O explozie zgudui subsolul, praf căzând din tavan ca o ploaie mortală. Schmidt alergă la ușă, dar era prea târziu. Uși răsunară sus, pași grei răsunând pe scări. Soldați sovietici conduși de un capitan din regimentul 13 Gvardeiski năvăliră înăuntru, puștile ridicate. Mâinile sus: "Paulus, ești prizonier." Un glonț ratat ricoșă din perete, dar ofițerii germani aruncară armele, fețele albe ca varul. Paulus ridică mâinile încet, ochelarii căzându-i pe nas, privind spre steagul roșu care flutura afară. "Ich capituliere," murmură el, vocea goală de luptă. Schmidt, lângă el, în genunche, lacrimi curgând pe obraz. Afară, pe străzile ruinate, supraviețuitorii armatei a 6-a ridicau mâinile, mii de prizonieri târându-se prin zăpadă sub paza sovieticilor, lăsând în urmă un cimitir de 300.000 de morți. Ivan ajunse la subsol târziu, plutonul lui escortând un grup de prizonieri de rang înalt. El văzu figura slabă a lui Paulus, legat și condus afară, și simți un val de oboseală amară. "S-a terminat," spuse el către Dmitri, care scuipa sânge dintr-o rană nouă. Paulus a ales capitularea.
Decizia lui fatală să nu fugă i-a îngropat armata. Dmitri dădu din cap, privind spre Volga care curgea lin, purtând fragmente de gheață spre mare. Karl Müller, eliberat accidental în haos, stătea lângă un zid, șoptind, "Iesis vorbei, kein Entkommen." Tu simți greutatea victoriei apăsând, un amestec de ușurare și groază. Stalingradul era al lor, dar prețul era un ocean de sânge, iar războiul abia începea să se întoarcă împotriva lui Hitler. Zăpada continua să cadă, acoperind ruinele ca un giulgiu alb, dar ecoul exploziilor se stinse, lăsând loc tăcerii. Armata roșie triumfa, dar umbrele morților vegheau, amintind că nicio victorie nu era curată în iadul acesta. Paulus, prizonier în Siberia, avea să moară în 1957, purtând povara deciziei sale până la capăt. Stalingradul schimbase războiul. Poarta spre Berlin se deschidea acum.